Salutare tuturor, eu sunt Denis și astăzi o să filmăm ceva nou. De fapt, nu știu, cred că am început prea repede, în fine, trece peste. O să ne jucăm Key Simulator 2. Mamă, ce tare e sonorul la joc. Cred că e bine, cam atâta. Ne punem numele preferat. Lucky Boy. Și ne punem ăsta. Nu s-a pus numele. Punem Lucky Boy. Gata. Asta. Încă nu am deschis nimic. M-am jucat mult jocul ăsta, am fost global Elite 7, adică ultimul rank. Știu că în CS nu-i rankul ăsta. O să deschidem un Huntsman Old. Filmează? Filmează. Bun, PP Bizon. Fine, inventarul de 0,73 cenți. Star Trek AUG. Nu, măcar ăla dacă mi-l dădeai. Silver 1. Mamă, eu la început iară cu jocul ăsta. Star Trek CZ75 Auto Poison Dark. Ce naiba. Am crezut că scrie Poseidon. Aș fi vrut eu. Atomic Alloy ăla. Mamă. Da, ăla ce zicea? Mamă, cât bait. Ăla ce zicea? Uite, haulu. Bine, fac. Deci nu te cred. Nu. Du-te, bă, de aici. Ai exact aproape aceeași reacție ca și pe CSGO, numai că pe CSGO dacă vezi un cuțit te sperii de reclamă. Trebuie să vă să instala celălalt joc, da. O să fac o serie și cu celălalt joc. Să că vi-l arăt imediat. Am făcut Silver 2. Unde-i jocul? Unde-i jocul? Unde-i jocul? Și logăm aici. Knife Case Opener. Ce bine că nu pot să șterg ăla, că trebuie să șterg toate astea, deci cam lag. Gata. Nu mai am. Vulcanul. No, ne dă un Tag 9 Isaac, sau cum naibii se citește. Mi-e plăcea direct, când făceam rost de skin-uri, băgam toate pe... În fine. Da, hai să ne băgăm aici. Bag 38 pe... Impossible. Am câștigat cu 0% șansă. Aici o să dureze cel mai mult, filmează, filmează, bun. Mamă, deja e de $1000. Yes, 1%, eu sunt la cu verde. Măcar atâta să am, nu, 1%. Da, nici nu a mai apărut. În fine. Open case, din nou. Îmi place să deschid aici pentru că dacă îți cade haul, mai ales Factory New. Cât e ăla? $2. Da. Galil. Nu o să deschid numai asta, o să deschid iar reclamă la Lidl. Aoleu, haulu, cum a trecut. Star Trek 57 de cenți. SSG 1 Ivy. Slashed. Mag 10 curse. Curse? Bine. Este ceasul 6:20. Las că filmăm blană. 10 minute cred că o să filmez.
Văd eu, depinde cât am chef. Dacă vreau pot să filmez și 2 ore. Mica bombă nu cade. Eu că s-ar putea să vă plictisiți de jocul ăsta, dar dacă nu vă place, să-mi scrieți în comentarii că nu-mi place și dați-mi idei pentru jocuri. Spuneți-mi ce jocuri vreți să filmez. Eu filmez acum cu tableta, deci dați-mi jocuri pentru Android. Cred că o să filmez GTA San Andreas, dar după ce mi-l iau de pe Aptoide, văd eu. Dual Beretta, hai să mai băgăm la jackpot. 10, start. După aia o să băgăm și la coin flip ceva, fac un create coin flip acolo. Să vedeți și cum e coin flip-ul, am băgat un haul, direct 0%. Hai și cu un Dragonor. Mamă, o băga boi de 4.000 de dolari. Am avut, nu știu, am avut vreo 4 din alea. Și de 5.000 am avut, 4.999. Cum ar fi să câștig. Hai să băgăm și la coin flip. Nu, de aici. Create coin flip. Minimul de 5 dolari. Atunci să facem altceva. Dăm la casino, dăm la ruletă, dăm maxim pe roșu. Bun. Bun, maxim pe verde, all in, direct. Că a trecut de verde. Roșu pică negru. Să dau aici la jackpot. Mai am ceva? Nu mai am. Mamă, și haul și cuțit, cred că era haul ăla. Mamă, 3 Star Trek în linie. Cred că mai bag o dată la jackpot și după aia închei videoclipul. Că deja mă enervează. Mai deschid până fac. Hai să zic, mai deschid până să umple pagina. Am văzut cuțitul. Până să umple pagina. Și o să bag și la ruletă ce am câștigat acum. Adică banii ăștia, 300 de, 400 de diamanti. Diamanti, bă. Moldovianul. N-am treabă cu moldovenii. Da, asta va fi ultima. Torcule. Nu te gândeai în sac. În fine. Hai să băgăm. Start. 9 dolari aproape. E perfect. 4% șansă. Scuzați pentru sunetul ăla, am aruncat pe aici cu ceva. Hai.
0% a trecut odată. N-am șanse să câștig cu 0%. Bun. Mai băgăm astea două și după aia băgăm la ruletă și gata. O să pun pe pauză până că n-are o să vedeți cum. Gata, am revenit. Mai trebuie să bage 3, 2, 1 și am din nou 0%. Nici nu apar. Ba, am apărut odată. Da, m-am dus. În fine, dăm la ruletă, la maxim pe verde. Nu cade verde, se duce. În fine, deci cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați și noi ne vedem la următorul episod. Deci nu uitați să scrieți în comentarii dacă vă place. Hai, salut!